Doi torționari denunțați și un al treilea pentru care se pregătește dosar. E bilanțul investigațiilor duse de 7 ani de cei supranumiți vânătorii de securiști. E un titlu care sună bine, doar că în spatele lui se ascunde lupta cu mările de vânt. Degeaba au găsit arheologii dovezi despre asasinatele comuniștilor. Zadarnic au fost trimise la parchet dosare care conțineau probe incontestabile și sute de nume de torționari. Cineva acolo sus, pur și simplu, nu vrea să se facă lumină. Există chiar indicii că nici măcar ultimii vinovați rămași în viață nu vor plăti niciodată. Și în timp ce ne prefacem că facem dreptate, mii de victime ale regimului vor rămâne nerăzbunate. Ca șef al statului român, condamn explicit și categoric sistemul comunist din România, afirm cu deplină responsabilitate. Regimul comunist din România a fost ilegitim și criminal. Și așa, în cuvinte puține, în 2006, la 17 ani după Revoluție, în Parlamentul României se consuma momentul solemn al așa zisei condamnări a comunismului. Așa zisă pentru că, de fapt, comuniștii n-au fost condamnați niciodată. Nici unul dintre ei n-a ajuns până acum la închisoare. Marius Oprea, cel care a înființat Institutul pentru Investigarea Crimelor Comunismului, și-a dat seama repede că a fost doar un act simbolic, care nu avea să producă efecte în viața reală. M-am dus la un procuror militar. Ăsta se scubea așa în nas, destul de vulgar, și zice, ce asta, condamnarea comunismului? Uite, eu sunt procuror militar, sunt de acord. Ia, dă-mi adresa comunismului. Pe ce stradă stă și cum îl mai cheamă? Că dacă el a fost condamnat, eu trebuie să-l citez. La parchet, nu? Să-l anchetez pe comunismul ăsta. Ia, comunism și mai cum. Și m-am șocat. Și zice, bă, tu nu-ți dai seama că sunteți cu toții duși de nas? Ce, e vreun securist care a fost anchetat? Eu sunt procuror. Pentru mine nu există crimă fără victimă. Mi-mi dai mortul, o iau de la mort încolo. Și atunci m-am enervat și am zis, a, vreți morți? Și le-a arătat morți. Târgu Ocna, iulie 2013. O echipă de arheologi a Institutului pentru Investigarea Crimelor Comunismului se pregătește să dezgroape, la propriu, dovezi despre existența crimelor și a gropilor comune de lângă fosta închisoare comunistă, ca să nu mai pretindă nimeni că e doar o legendă. Între 1950 și 1963, la Târgu Ocna a fost culoarul morții pentru deținuții politici bolnavi de tuberculoză aduși cu sutele din toate pușcăriile vremii. Oamenii regimului îi închideau în celule reci și umede, îi puneau în lanțuri și le refuzau tratamentul ca să le grăbească moartea. Iar după aceea, spun puținele mărturii rămase, îi aruncau de-a valma în gropi săpate în grabă, uneori măcelăriți de cei care îi îngropau ca să încapă în morminte mai mici. Astăzi se sapă simultan două gropi, o misiune dificilă și plină de emoții, căci echipa arheologului Gheorghe Petrov știe că l-ar putea găsi aici pe cel mai cunoscut deținut al acelor vremuri, Valeriu Gafencu, supranumit Sfântul Închisorilor pentru credința lui nemăsurată, a fost condamnat la 25 de ani de închisoare și a murit de tânăr chinuit de boala cu care s-a ales în detenție. Rămășițele lui pământești vor fi greu de găsit și identificat pentru că locul nu se știe cu precizie, iar în cimitir, osemintele s-au amestecat peste ani. Dar sora lui Valeriu Gafencu le-a dat un indiciu. Colegii care au fost cu el i-au pus în gură, înainte de a muri, o cruciuliță de aur sau chiar de argint, ca să fie recunoscut cândva, dacă va fi descoperit. Se zice că el ar fi cerut treaba asta înaintea morții. Cruciulița era în posesia lui și zic unii cunoscuți că ar fi fost un cadou din partea logodnicei sale. Se sapă timp de câteva ore și pe la mijlocul zilei, într-una dintre gropi, apare primul craniu. Domnul! Zi! Ia uite, craniu! Groparii se retrag. Începe munca migăloasă de arheolog. Fiecare os e dezvelit cu șpaclul și curățat cu pensula. Devine repede evident că nu e un schelet întreg, ci un mănunchi de oase aruncat peste un coșciug. Semn că aici sunt morminte din ani diferiți.
deținuți, localnici și bolnavi psihici, morți după anii 70, când temnița a fost transformată în ospiciu. Când au săpat, de-au înmormântat pe cel de la ospiciu, au găsit de desubt un altul. Iar oasele toate au fost... Da, le-au adunat la cap. Diferența se face ușor. Mormintele localnicilor sunt toate cu sicrie din lemn. Mormintele celor de la ospiciu sunt în sicrie din material ieftin, din placaj. Mormintele deținuților sunt efectiv fără sicriu. Munca devine însă din ce în ce mai dificilă pe măsură ce rămășițele pământești se înmulțesc. E clar că sunt gropi comune. Se găsesc scheletele a 15 deținuți. În unele cazuri, osemintele sunt atât de amestecate încât pot fi cu greu separate. Doi. Aici e cotul ăla și piciorul ăsta, vezi, peste. Bazin. Da. Mă, că ăsta e pe spate, ăsta e pe burtă. Țipați doi în aceea zi în groapă. Ca și când ai arunca un sac de gunoi. De astea sunt și pozițiile ciudate în care ei sunt descoperiți. Se fac fotografiile pentru dosar. Pe fundul gropii, ca sculptate în pământ, stau dovezile unei bucăți de istorie despre care n-am vrut să știm, dar care acum e descoperită și confirmată. Pentru că, deși în închisorile comuniste erau omorâți sau lăsați să moară români condamnați pentru convingerile lor, câți au murit, felul în care mureau și locul în care erau îngropați au fost, decenii la rând, doar supoziții. Acesta e și cazul lui Valeriu Gafencu, ale cărui rămășițe pământești sunt căutate la cererea familiei, iar identificarea lui depinde de obiectele pe care arheologii le vor găsi în groapa comună. Deci era verigheta, verigheta s-a oxidat și atunci degetul a căpătat culoarea verzoie. E verighetă simplă, așa-i? S-ar putea să aibă și ceva model. Poate scrie ceva mai mult. Sunt trei inițiale cu punct între ele, deci e vorba de nume, MLC. Nu sunt inițialele lui Valeriu Gafencu și nici ale logodnicei sale, dar verigheta ar putea duce în final la identificarea altei victime. Până atunci, echipa continuă să caute cruciulița despre care vorbește legenda. Are o lucrare dentară, de fapt. Una, două, trei. Cruciulițe de argint, nu? Deocamdată nu. Și oricum era tânăr. Scormonesc cu grijă pământul adunat în cranii ca să nu le scape nimic. Și la un moment dat... Câte cruce? Ce acolo? Dar vrei serios, mă? Da, uite, verdele, mă. Unde a fost? La cap, mă, dar serios acum, nu, eu nu glumesc. Dar, după o examinare mai atentă, descoperă că s-au înșelat. E copă de moș și babă. Asta e moșul. După 4 zile de săpături și căutări, echipa abandonează locul. N-a găsit cruciulița lui Gafencu și nici n-a descoperit toți morții de la Târgu Ocna, iar problema e că nici nu-i va găsi. Arheologilor de la Institutul pentru Investigarea Crimelor Comunismului li se spune vânătorii de securiști, doar că ei nu se vor întoarce niciodată de la vânătoare cu trofeul cel mare. Deși în ultimele luni s-a produs agitație pe tema căutării și condamnării torționarilor, adevărul e că această misiune nu poate fi dusă până la capăt dintr-o mulțime de motive. Mai întâi pentru că startul a fost ratat și oriunde ar merge, echipa ajunge prea târziu. Locul unde au fost înhumați foștii deținuți politici, în timp a fost ocupate de morminte contemporane. Deci nici măcar locurile în care acești martiri ai neamului și-au dat viața și au fost îngropați nu au fost respectate. S-a pierdut informația din partea celor care erau în măsură să depună mărturie pentru aceste crime. Aparțin generației anilor 20, ne aflăm în perioada când această generație dispare fizic. Dacă investigațiile ar fi început imediat după Revoluție și nu în 2006, mulți dintre călăii acelor vremuri ar mai fi fost în viață și implicit ar fi putut fi trași la răspundere. Acum însă există cazuri, cum e chiar cel de la Târgu Ocna, în care nu mai trăiește niciun comandant de temniță politică. N-a avut însă nimeni interes pentru asta în anii 90, când oamenii ai vechilor structuri erau încă la putere. Abia acum anticomunismul a ajuns la modă și chiar și așa e numai un trend afirmat
afișat, nu și susținut. Dacă ar fi fost autentic, am fi desfășurat și noi, ca alte state, o armată de specialiști care să facă lumină. România se bazează însă pe 3 arheologi și un institut subfinanțat. Nu numai că sunt nemulțumit pentru ceea ce n-a făcut statul român, sunt în continuare nemulțumit și pentru ceea ce nu face în continuare statul român. Pe teritoriul național al Poloniei există un efectiv cam de 1500 de oameni, unde sunt încadrați polițiști, procurori, au filiale în unitățile administrativ-teritoriale. Bugetul institutului din Polonia este probabil cât bugetul unui minister din România. La noi, în schimb, cum se mai supără cineva, cum le mai ia din fonduri și din atribuții. Aberația maximă s-a atins între 2010 și 2012, când institutul a rămas și fără bani pentru investigații speciale și fără cel mai important drept, acela de a face sesizări penale în cazul victimelor descoperite. Cu alte cuvinte, timp de 2 ani, vânătoarea de securiști a fost în prohibiție, iar torționarii o specie protejată. Dar pe arheologi situația nu i-a mirat foarte mult. Până în 2010, la toate sesizările făcute pe tema călăilor comunismului, li s-a răspuns cu neînceperea urmăririi penale. Există, evident, și oameni care mai există astăzi în sistem și vorbesc aici despre clasa politică, vorbesc despre justiție, vorbesc despre autoritățile statului, care sunt interesați în a bloca aceste dosare. O instituție care s-a opus cu obstinație acestor demersuri de investigare și sancționare a crimelor comunismului este parchetul militar. De multe ori se așteaptă ca vinovații să moară și după aia să fie date soluțiile legale. Am încercat și noi să vorbim despre acest subiect cu procurorul general al parchetului militar, dar am fost refuzați. Instituția, ni s-a spus, nu consideră oportun să răspundă la această solicitare, probabil pentru că nu face decât să urmeze un exemplu. Sunt împrejurări care fac imposibilă încadrarea în acest tip de infracțiuni imprescriptibile. Victima unei astfel de infracțiuni trebuie să aibă o anumită calitate specială, să facă parte, eu știu, din categoria prizonierilor de război, să fie un membru al Crucii Roșii, să fie un rănit care face parte din această categorie al prizonierilor de război. Ori, în aceste situații cu care noi am fost sesizat, nu existau astfel de persoane. Evident că dacă se cunoștea această opțiune a procurorului general, oamenii lăsau baltă toate plângerile astea, toate sesizările astea. L-ați alergat o viață întreagă. Abia în această vară, după 7 ani de dovezi adunate, a avut și România primii torționari anchetați. Alexandru Vișinescu, fost comandant al închisorii de la Râmnicu Sărat, și Ioan Ficior, care a condus colonia de muncă de la Periprava. Explicația e că, între timp, parchetul militar și-a declinat competența în acest tip de anchetă, iar la parchetul general au apărut schimbări. A existat o schimbare la nivelul conducerii parchetului, care își dorește să miște aceste dosare. Și totuși, nimic nu e cum pare. Potrivit noului proiect de lege trimis în Parlament, torționarii condamnați definitiv și irevocabil vor fi obligați să plătească victimelor despăgubiri din propria pensie. Dar la noi, procesele durează ani de zile, iar torționarii în viață mai sunt puțini și foarte bătrâni. În plus, se întreabă specialiștii cum împarți o singură pensie la atâtea victime. Măsura aceasta este mai degrabă una simbolică, care vrea să aducă o reparație morală victimelor. Că reparație materială nu poate fi vorba. Noi în momentul acesta nu avem în Parlament o majoritate care să insiste pe sancționarea crimelor comunismului. Mulți se consideră anticomuniști și marșează pe acest subiect. Este doar pentru că acesta dă bine. Statul se spală așadar pe mâini, deși vina principală îi aparține, pentru că torționarii erau angajați ai fostului regim din România. În acest moment, Institutul pentru Investigarea Crimelor Comunismului a identificat 33 de foști comandanți de temnițe politice responsabili de uciderea a sute de oameni prin tortură și condiții inumane de detenție. Pentru ei se va cere începerea urmăririi penale, iar numele următorului torționar va fi anunțat curând. Următorul deținut o funcție într-o importantă închisoare din România comunistă și s-a ocupat cu reeducarea deținuților politici. Însă nici unul dintre cei 33 nu este responsabil de o altă categorie de crime, execuțiile sumare.
o practică a securității răspândită în toată țara. Victimele acestor asasinate erau oameni considerați dușmani ai poporului. Unii erau deja condamnați la închisoare. Securității li s-a părut că pedeapsa dată de o instanță a statului român nu a fost de ajuns. Deci chiar asta își permitea securitatea, să treacă peste deciziile unei instanțe judecătorești și să decidă că omul trebuie să moară. Alte victime erau însă oameni încă liberi, care reușiseră să scape de arest, erau fugari și se ascundeau prin țară. Securitatea îi urmărea și îi executa acolo unde îi găsea, la ordine verbale și fără sentință, încălcând până și legile regimului comunist. Niciun astfel de asasin n-a fost pedepsit în România, deși vânătorii de securiști au dezgropat dovezi pentru zeci de cazuri. Sunt câteva cazuri în care s-au recuperat gloanțele extrase din trup. Ăsta e gloanț deformat prin lovire de os. Noi trebuia să dovedim că n-a fost o crimă izolată. Cu o singură crimă nu rezolv nimic. E poate singulară. Dar când le-am oferit 10, 20, 30 de crime, se schimbă situația. Un caz de execuție sumară se dovedește chiar acum. În satul cu foaia din Țara Lăpușului e agitație mare. Nu mai dată bună lesă! Cum te-o pus ca porții să te omorez! Săpând la cererea și indicațiile familiei, arheologii au descoperit rămășițele pământești ale lui Alexa Bel, un fost diacon care a supărat de moarte regimul comunist cu politica lui liberală. Deși s-a petrecut în urmă cu 64 de ani, povestea lui o știe orice om din sat. Era Crăciunul anului 1949, când Alexa Bel a fost asasinat de securitate. Trupul lui, ciuruit de gloanțe, a fost lăsat la vedere o zi întreagă, ca avertisment pentru localnici. Au tras peste sat. Intimidarea oamenilor. Vedeți ce vorbiți, că așa faceți și voi. Eram și la școală, am auzit de acolo pușcând și pe când am mers, am aflat mort. Tot podistul. Și în cap, și în chef, și în băi. O tras așa în el ca animal. Alexa Bel a intrat în vizorul securității pentru că, după alegerile măsluite de comuniști, i-a sfătuit pe oameni să nu se supună noului regim. Să nu se supună cotelor, să nu urmeze sfaturile activiștilor comuniști, pentru că, la urmă urmei, vor veni americanii și ne vor salva. Când în țară propagandiști ca el au început să fie arestați, Alexa a fugit în munți, sperând că va rezista până la sosirea americanilor. Ideea cu venitul americanilor cam a fost în capul tuturor rezistenților anticomuniști în acea perioadă. Asta era speranța lor. Când o să înceapă un război între Uniunea Sovietică și Marea Americă, ei își vor face datoria și vor sprijini intervenția armată americană care va pune capăt acestui regim comunist. Nepotul lui Alexa Bel spune că bunicul lui a stat ascuns în munți un an și jumătate, dar neobosită, securitatea l-a căutat până l-a găsit. Îl turnase un consătean că de sărbători va veni acasă. În seara de ajun de Crăciun, el s-a dus la biserică, a ținut vecernia și s-a dus acasă. Acest nudiș a anunțat, au venit jandarmii călare, care erau și securiști în același timp, și au înconjurat casa. El a ieșit afară, fără armă, și s-a predat. Din informațiile care le-am obținut, au rezultat că trebuia să-l ducă la închisoare. La care fostul major Briceac Nicolae, șeful securității de la Plasa Dej, a zis, ce să mi-l aduceți la Dej? Rezolvați problema acolo, lichidați-l. Și l-au lichidat. Orice crimă înfăptuită de către un cadru a securității era motivată. Motivul invocat este mai peste tot fuga de sub escorta celor împușcați, ceea ce este total neadevărat. Gheorghe Petrov știe ce spune, pentru că a stat de vorbă cu doi securiști care mai trăiesc și astăzi și care au recunoscut că au executat asemenea ordine ilegale. Unul dintre ei, cel puțin, i-a fost greu. Când a omorât primul om, la al doilea și la al treilea, parcă se obișnuise. În cel de-al doilea caz, cele de-a două persoane, el simțea că așa își face datoria față de stat și față de partid. Unul dintre acești securiști a fost de acord să lase o mărturie audio, dar numai pentru posteritate. Condiția pusă a fost ca numele său să nu fie făcut public decât după moarte. Ascultați acum o confesiune unică în istoria noastră.
chemat în cabinet la șef. Ce faci? Ai pistolul la tine. A, te duci jos și te așteaptă acolo mașina. Ce mașină? Este un cetățean. Te duce într-un loc, tu acolo îl dai jos și îl împuști. Și îmi atrage atenția, zice, să nu stai în fața lui. Să îl împuști în spate, în cap, să stai împus. Eu ce să fac? V-a trecut prin cap că nu vreți să executați ordină. Și nu mi-ar fi trecut. Cetățeanul era în arest. Nu era în arest. N-am știut, numai acolo, la fața locului, că era și în cătușa. Am trecut, mi-am abătut de la șosea, am mai mers 50 de metri și acolo i-am oprit, i-am dat jos. Deci dumneavoastră ați tras? Da. Omul a căzut pe față, așa, pe burtă. Deci dumneavoastră ați tras în cap? Precis. De la ce distanță ați tras? Cred că aproape e capul lui. De obicei mergeau doi în acțiune. Și îmi spune așa, ca fapt divers, că unul dintre colegii lui avea obiceiul că după ce omul era căzut jos fără viață, se ducea și își descărca încărcătorul în cadavru, până la ultimul cartuș. Și acel om trăiește. Cum a căzut el jos, m-a auzit poc, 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 poc. 3-4 focuri, nu știu câți au tras el. După aia salutare și la mai mare. Era un mod de operare general valabil și a fost aplicat inclusiv în cazul execuției lui Alexa Bell. Deși în certificatul său de deces nu se face referire la faptul că a fost împușcat, arheologii, procurorii și medicii legiști găsesc dovada incontestabilă a crimei. E ca oră de glonț? Da. Certificatul de deces urmează să fie modificat și odată cu includerea cauzei reale a morții, Alexa Bell va trece în rândul victimelor comunismului. O reabilitare târzie, dar care va ușura inima rudelor. Generație după generație, ele au trăit cu stigmatul urmași de bandit. Iar până în ziua de astăzi, nimeni n-a plătit pentru suferința provocată acestei familii. Ce ai aștepta dumneata să facă ăștia de la putere? Ce ar trebui să facă? Dreptate! Dar dreptate dreaptă, dar o murit, n-am pe tine trase la răspundere, că-s mort, tăi, Briceag a murit. Nicolae Briceag, fostul șef al securității din zonă, a dat ordine verbale pentru foarte multe execuții sumare, inclusiv pentru Alexa Bell. A trăit liniștit și cu o pensie frumoasă până în 1995, când a murit de moarte bună. Însă unii dintre cei care executau ordinele și apăsau pe trăgaci ar mai putea fi în viață și, dacă justiția și-ar face datoria, ar putea fi trași la răspundere. Un astfel de om poate fi acuzat de genocid. Nu, dar la complicitate la genocid poate fi acuzat. Cam când vom ajunge și acolo? Cred că niciodată. Sună dezarmant, dar e adevărat. Investigațiile sunt ample, dificile și costisitoare, iar autorii acestor asasinate greu de identificat. Conștientă de ilegalitățile comise, securitatea nu lăsa urme. La rapoarte, dacă existau, nu erau trecute nici numele călăilor, nici cele ale victimelor. Și oricum, adevărul era cosmetizat. O recunoaște inclusiv fostul securist în mărturia audio. După ce a ucis la ordin, a fost chemat la raport de șeful lui. Am scris declarație și am început să-l dicteze el. Că, da, cineva, nu știu să fi fost motiv, nume sigur nu a fost. Dar a avut grijă la sfârșit din ordinul tovarășului comandant, că totuși am făcut eu de cap. Și fără să scrieți numele. Fără nume, că așa mi-a spus. Prin urmare, au avut grijă să se acopere unii pe alții și se ascund în continuare, ca să-și trăiască în pace ultimii ani și să nu răspundă pentru ce au făcut. Da, domnule, am omorât. Eu nu o să recunosc niciodată, nici nu o să declar. Iar între timp, oameni nevinovați trăiesc o viață plină de traume și de întrebări. În țară mai sunt mii de români care nu știu nici astăzi prin ce gropi le-au fost aruncați părinții sau bunicii împușcați de comuniști. De aceea, mulți apelează la echipa de arheologie a Institutului pentru ca, punând la oaltă documente și mărturii, să poată dezlega împreună un puzzle complicat. Unde le-au fost îngropate rudele și cine se face vinovat de moartea lor? Astăzi, Gheorghe Petrov își pune din nou în aplicare mintea de detectiv. L-a rugat fica vitregă a partizanului Traian Ihuț să descopere rămășițele pământești ale tatălui. Este vorba de organizația anticomunistă condusă de un fost major al Armatei Regale Române, maiorul Dabija. Au rezultat niște victime în urma unei confruntări directe între această grupare de partizani și trupele de securitate. Cazul am început să-l instrumentez în cursul anului 2008, când am reușit să iau legătura
legătura personală cu unul dintre cei care a doua zi au fost duși de securitate să îngroape cadavrele de la locul confruntării. Aici au fost schimburi de focuri mari. Noi, au fost aici 4 ore într-un război aici. Deci frazi erau pușcați. A fost primul mort aici. Așa. După unitul. Și a doilea, mai încolo. Și a treilea, mai încolo. Au rămas 7 aici morți. Dați participat și dumneavoastră la punerea pământului. Traian Ihuț a scăpat cu viață din confruntarea cu securitatea, însă regimul l-a hăituit, trimițând pe urmele lui batalioane de oameni. 3 ani l-au căutat încercând să-l atragă în cursă prin toate metodele posibile. S-au folosit de soția lui. Se îmbrăcau în hainele ei, milițienii, și mergeau acolo pe munte, că ei se gândeau că el vine la ea. S-au folosit și de localnicii care îi hrăneau și adăposteau pe partizani. În final, unii au cedat. Acest Ihuț a fost prin trădare atras la o stână de oi, unde 2 securiști care deja intraseră în rolul de ciobani a fost împușcat fără somație. Trupul lui a fost aruncat într-un părău și acoperit cu vegetație uscată. Asta spun documentele. Ce n-a știut arheologul până la întâlnirea cu Maricica Dobre a fost că, după moarte, trupul lui Ihuț a fost decapitat și rămășițele pământești au ajuns în 2 locuri diferite. Povestea e teribilă. La un an după moartea partizanului, prietenul său s-a îndrăgostit de văduva lui Ihuț. Femeia însă i-a refuzat cererea în căsătorie, convinsă că soțul ei e încă în viață. Și atunci... Ca să-i dovedească acesteia că soțul ei nu mai era în viață, știind unde se află trupul Ihuț, a mers la fața locului practic și l-a decapitat. Și a dus acasă soției victimei cap și l-a prezentat ca un trofeu. L-a recunoscut că mai avea părul și dinți. Avea 2 dinți de aur. Și atunci au găsit locul acolea la liliac și acolea l-au îngropat. Și după ce au îngropat capul, văduva a acceptat să-și refacă viața. Cei doi nu s-au putut căsători însă oficial, pentru că regimul comunist n-a vrut să elibereze un certificat de deces pe numele partizanului. Din relația aceea însă s-a născut Maricica Dobre, care l-a considerat mereu pe Traian Ihuț drept tatăl vitreg și l-a iubit fără să-l fi cunoscut vreodată. Dar știți cumva dacă i-a ținut la tatăl noastră la fel ca la Ihuț? Nu, nu a ținut. A fost cu el din lipsă, din nevoie. Că era vitregită, deci cu ea nu avea voie să stea nimeni de vorbă. Totul era la carteră și era privată de orice drept. Nu avea nimic. Că era femeie de partizan. Și din respect pentru acea dragoste mare dintre mama ei și Traian Ihuț, ar vrea să găsească rămășițele pământești ale partizanului și poate să le îngroape alături de cele ale femeii pe care a iubit-o. De ce vă doriți asta? Cum să nu ne dorim, că a fost soțul o mamă? Face parte tot din familie. Indicii despre locul în care s-ar putea afla trupul partizanului nu există. Însă la primăvară, când pământul se va dezmorți, echipa de arheologi va săpa sub liliacul din curtea casei bătrânești, în speranța că va găsi capul. Și tot atunci va începe o serie de investigații arheologice în zona pentru a descoperi mormântul comun al camarazilor lui Traian Ihuț. Dar mulți, foarte mulți români uciși de sângerosul regim comunist ar putea rămâne nedescoperiți, fie pentru că nu mai are cine să-i caute, fie pentru că nu sunt bani, voință, interes, respect. Iar rămășițele lor vor deveni praful unei amintiri dizolvată în pământul țării pentru care au luptat.